Mă bucur tare mult că astăzi sunt împreună cu dumneavoastră la acest simpozion pe care Părintele Paroh Mircea Stoleriu îl organizează de an bun. Este o mare bucurie pentru mine și pe această cale îi mulțumesc Părintelui de la frumoasa biserică Galata, închinată Adormirii Maicii Domnului, o biserică în construcție, o biserică tânără, o biserică la început, cu o pictură minunată și cu niște oameni foarte frumoși. Gândul pe care vreau să vi-l împărtășesc se leagă de slujire, de frumusețe și de viața tinerilor. Dacă epoca luminilor aducea în literatura sa eroi, personaje îndrăgite, societatea actuală ne propune altfel de personaje, niște vedete. Niște vedete, personaje umane care manifestă o personalitate puternică. O atitudine indiferentă pe alocuri, dar care, de fiecare dată, sunt întotdeauna, am zice, cool. Tinerii de astăzi aleg să vadă doar ceea ce își doresc să vadă, selectând conținutul în măsura în care acesta le produce plăcere, nesocotind că această orbire este, de cele mai multe ori, poate un rău și că doar omul nesubjugat posedă cu adevărat vederea, adevărata vedere. De asemenea, tinerii consumă social media și, am spune noi, într-un mod necontrolat, fără să țină cont de cantitatea de timp pe care o pierd în acest pustiu plin de oameni, iar ca să fie în rând cu ceilalți, aceștia își ghidează viața în funcție de cele mai recente trenduri sau tendințe. Toți căutăm, nu doar cei tineri, chiar și noi, să fim diferiți într-un mediu aplatizat, ceea ce ne face foarte asemănători și ne lipsește chiar și de un minim de reacții autonome. Toate acestea dau naștere până la urmă unei nemulțumiri care face inima să nu mai fie ușoară. Să nu mai fie asemenea unui fulg ce o face să fie grea ca de plumb, umplând-o de invidie, de irascibilitate, de nemulțumire, aducând în cele din urmă depresia, anxietatea, făcând-o să fie neputincioasă în încercarea de a manifesta supunere. Putem vorbi de mai multe forme sau chipuri ale culturii. O primă formă a culturii de astăzi este cea a sentimentelor, care este văzută ca un necesar corectiv al unei societăți dominate de tehnologie și tiranizată de consumism. Ea vine și promovează o anumită rezistență la anumite false modele propuse de publicitate. Rațiunea este privită cu neîncredere și se aspiră la o întoarcere la tradiție, văzută ca spațiu al valorilor de început ancestrale. Persistă însă anumite nostalgii locale, dinamizând, am zice noi, lanuri conservatoare și în lumea tinerilor. Un alt tip al culturii de astăzi este cultura provizoratului, care domină în lumea de astăzi și care este favorizată de intrarea, am spune noi, mai târzie pe scena vieții adulte. Specifice ei sunt nesiguranța și neîncrederea în viitor. Tinerii nu formulează previziuni pentru viitorul lor imediat, nu-și mai fac niște proiecte de viață, de cele mai multe ori se lamentează că se află în fața a nenumărate capcane. Viața, până la urmă părând a fi punctată de infinite elemente de nesiguranță. Un alt chip al culturii de astăzi am putea spune că este cea a tinerilor. O cultură, am zice noi, a privatului, instinctiv alergică la tot ceea ce apare ca instituțional, cu tendința de a vedea ca făcând parte din sfera privatului. Și aici mă refer în special la sexualitate și la consumul de tot felul de lucruri. Inclusiv spațiul autorealizării, cu reducția dimensiunii publice, și aici mă refer atât la nivel eclesial, cât și la nivel civil, a vieții. De cele mai multe ori, tinerii sunt victimele unei culturi a subiectivismului, fibrată de conotații relativiste,
de cele mai multe ori fundamentată pe convingerea că toate posibilele opțiuni, chiar cele mai absurde și mai improbabile, sunt egal valide și demne de a fi luate în considerație. În plus, toate opțiunile pot fi puse în discuție sau negate în numele așa zisului primat al conștiinței. E vorba însă de o conștiință înțeleasă ca accentuată intimitate, care nu acceptă nici puncte de vedere ancorate în norme transcendente, aici fiind vorba de energiile necreate, de Dumnezeu, de Sfinți, aceste norme obiective și nici spații externe de confruntare. Tinerii noștri, și nu numai, chiar și noi suntem sub această hipnoză, am zice, a televiziunii. Programele TV și rețelele de socializare nu favorizează nici de cum inițierea axiologică, axa noastră fiind una pe verticală, nu pe orizontală, întrucât mass media, în general, promovează foarte selectiv valorile și fără un filtru de cele mai multe ori. Cercetările de axiologie, mass media, se polarizează, cristalizând până la urmă două poziții opuse. Pe de o parte, sunt cei care sublinează sensibilitatea și receptivitatea televiziunii și a rețelelor de socializare față de stimulii care vin de la realitatea socială. Pe de altă parte, sunt cei care denunță atât incapacitatea televiziunii de a ilustra complexitatea universului cultural de referință, cât și intervenția ei de selecție și de manipulare. Ne spun sociologii că sunt trei realități definitorii pentru universul acesta. Simplificarea valorii, neutralizarea ei, ambele încununate de fenomenul de responsabilizări. Observăm cu toții că majoritatea analizelor privitoare la calitatea programelor de televiziune și la ceea ce se întâmplă pe rețelele de socializare denunță stereotipizarea, banalizarea și simplificarea conținutului transmis. Privim la imagini și prea puțin la text. Bună oară, un studiu privitor la modul de oglindire a valorii familiei sau a valorii tinerilor. În programele de televiziune de la noi din țară, într-un arc de timp de 5 ani, s-a ajuns la concluzia că această unitate de bază a societății este prezentată limitativ. Nu ca un microcosmos, am zice noi, interrelațional, intercomunional, ci ca pe o sumă de raporturi colective, între părinți și copii, sau soț și soție, sau între prieteni. Aceasta este probabil cea mai mofturoasă generație, cea pe care o trăim noi astăzi. Dar în același timp, cred că și cea mai firavă. Pe tinerii acestei generații trebuie biserica să îi responsabilizeze. Și noi suntem cei care putem face acest lucru. Să îi pregătim să devină supereroii ei, numiți în termeni teologici sfinți. Biserica e cea care trebuie să-i ajute să înțeleagă că o viață petrecută în afara zidurilor bisericii e puierilă, e slabă, n-are forță, n-are sevă, propunându-le fără reproș tema profundă care demonstrează că probele și ispitele sunt cele care pun la încercare și dovedesc până la urmă calitatea unui supererou sau calitatea sfințeniei. Dacă e să ne întoarcem în timp și să ne gândim la Mântuitorul nostru Hristos, la ceea ce a făcut El, la tinerețea pe care a avut-o El, am putea pleca de la următoarea întrebare. Cum era Hristos când și-a început misiunea vădită la cei 30 de ani? Răspunsul ar putea fi unul simplu. Sau am putea spune, încă tânăr. Și cum era atunci când a fost supus pătimirilor și răstignit pe crucea de pe Golgota? Am putea spune din nou, încă tânăr. Într-un fel, căci în alt fel, El cuprinde toate vârstele și le depășește pe toate.
Și cele din jurul lui aparțineau adesea tinereții sau se molipseau de tinerețe. Și cât de tânără era și maica lui, maica Domnului, pe care noi de cele mai multe ori o numim în textele liturgice pururea mireasă, pururea tânără. Și cum un tânăr este ales de Mântuitorul spre a-i fi înainte mergător? Și aici ne gândim la Ioan, cel mai mare dintre oamenii născuți din femei pe acest pământ, înger în trup. Și cum un altul, tot atât de tânăr, pare să fie apostolul care stârnește lui Hristos maxima duioșie. Ioan cel din tâi, căruia biserica avea să-i spună cu bun temei, teologul. Tinerii erau de altfel o bună parte dintre apostoli. Tineri erau femeile mironosițe, alergând zorite în zor să-i fie alături unsului cu ungerea lor. Atât de tânăr era Ștefan, primul diacon pe care îl avem în biserică și primul martir al bisericii, cel ucis cu pietre pentru mărturia lui. Începătură mucenicilor până la sfârșitul veacurilor. Și atunci se naște o nouă întrebare. Care este echipul bisericii noastre astăzi? Este cal unei bătrâne marcate de luptele și suferințele și rănile de tot felul venite pe parcursul atât de accidentat a 2000 de ani. Este unul care își păstrează prospețimea feciorelnică? Costion Nicolescu spunea la un moment dat că, în fond, ca mireasă veșnică a lui Hristos, biserica rămâne mereu tânără. Părintele Patriarh Daniel spunea că în biserică nu există tineri și bătrâni, ci că toți suntem tineri, dar de vârste diferite. Dar multora ne pare că ea a întinerit mult în anii din urmă. Vedem că au fost aleși ierarhi tineri, râvnitori în toate ale misiunii și slujirii pe care o fac. Au apărut mulți părinți tineri minunați, maturizați din tinerețea lor, pentru că era nevoie de ei spre a lucra în această vie, să zicem, a bisericii, în acest teren care are nevoie de tămăduire și de călăuzire. De asemenea, stranele bisericilor sunt pline de oameni care cântă cu foarte multă dragoste, fie ea cântarea bizantină, psaltică, fie la noi cum este în Ardeal cântarea, pe Cunțanu. Cântecele și himnele bisericii care sunt ținute cu osebire de tineri. Sunt apoi și tineri, probabil nu destui, probabil ar mai fi loc, care au învățat să zugrăvească icoane adevărate și sunt atâtea secții de artă sacră în facultățile de teologie de la noi din țară. Aș aminti de asemenea și misiunea pe care o fac tinerii de la ASCOR sau din asociațiile creștine sau din ligile creștine și vedem faptul că aceste cete de tineri își pun întreaga lor viață în această misiune, făcând tot felul de lucruri minunate. Începând de la colinda, înaintea de sărbătoarea nașterii Mântuitorului Hristos, în spitalele, în azilurile sau în orfelinatele pentru copilași sau celor care sunt în suferință. Apoi ne gândim la taberele organizate, ne gândim la toate acțiunile, am zice noi, filantropice pe care le întreprind acești minunați tineri, nu fac altceva decât să ne arate încă o dată că tinerii generează tinerețe. Și nu numai că o generează, ci și o întrețin. Tinerii sunt podoabă bisericii și bisericilor. Aș aminti și faptul că nu doar în lumea aceasta de zi cu zi, în lumea civilă, avem un profil întinerit. Dacă ne uităm și în mănăstirile noastre, vocația monastică nu a secat. Întâlnești mulți stareți, mulți duhovnici, multe mai starețe, încă tineri sau tinere puși să-și conducă obștile în confruntarea cu o lume care tinde să devoreze tot, dar mai ales tinde să devoreze suflete. Și lângă cei tineri, bătrânii parcă încep să întinerească și ei. Dacă lumea aceasta este una a frumosului, atunci ea trebuie să aibă la bază o temă. Și tema aceasta nu poate fi alta decât cea a slujirii. Sunt multe feluri de a sluji.
Dar modelul Mântuitorului Hristos reprezintă un model pentru fiecare creștin. Creștinul reprezintă un paradox, pentru că poate sluji și totuși să rămână liber. Bucuria acestei slujiri care conferă libertate vine dintr-un soi de povățuire tainică, promisă și manifestată de Dumnezeu asupra celor care au cunoscut adevărul și care i-a făcut liberi. Ura comprimă spațiul. De asta tânărul creștin trebuie să devină un vas purtător de dragoste, să se bucure de un întins tablou întreținut de cele mai frumoase stări sufletești. Adevărul reiese din confruntare, iar cei care slujesc adevărului spun lucrurilor pe nume, asemenea lui Hristos, fără să folosească nuanțe sau tertipuri sau pretexte care să ascundă uneori asprimea acestui adevăr. Adevărul devine susceptibil în momentul în care cuvintele care îl propovăduiesc nu dețin viață. Sfântul Apostol Pavel spune că frumusețea voastră va consta în adevărul lăuntric. Frumusețea fără vârstă a Duhului blând și liniștit, care este de cea mai mare valoare în ochii lui Dumnezeu. Tânărul creștin este nevoit să folosească realitatea ca avampost înaintea spațiului în care conștiința lui începe să crească. O realitate în care răul face ca binele să fie plăcut. Așadar, binele îmblânzește. Dar pentru a face binele, tânărul creștin trebuie să fie mereu în mișcare. De asemenea, binele nu poate fi făcut într-un mod tangențial și superficial, doar de suprafață, ci necesită o implicare emoțională profundă. Binele pretinde o deschidere în care nu e necesar curajul, pentru că aceasta e o pornire firească pentru un creștin care a înțeles care este esența acestei lumi, și anume cea iubirii. În măsura în care adevărul întreține binele, acesta din urmă este caracterizat prin frumos. Frumusețea este înainte mergătoarea și vestitoarea binelui. Frumosul este flacăra care îl învăluie și care transmite căldura și lumina binelui. De fapt, tot ceea ce este frumos este rezultatul unui bine, al unui bine făcut. Fiind chiar și un joc de cuvinte, binele este bine atunci când este făcut bine. Acest lucru reiese și dintr-un cuvânt al lui Hristos care zice: orice pom face roade sau fructe frumoase. Khalil Gibran, în cartea sa Profetul, vorbește într-un poem despre un dialog legat de frumusețe. Și un poet spune: vorbește-ne despre frumusețe. Iar el răspunde: unde veți găsi frumusețea și cum o veți găsi dacă ea însăși nu este calea voastră și călăuza voastră? Și cum altminteri să vorbești despre ea dacă nu ca fiind țesătoarea cuvintelor voastre? Cei răniți și cei mâhniți spun: frumusețea este bună și blândă. Ea merge printre noi asemenea unei tinere mame, sfioasă față cu propria măreție. Iar cei pasionați spun: nu, frumusețea este un lucru de temut și redutabil. Precum furtuna ea tulbură pământul de sub noi și cerul deasupra noastră. Cei slăbiți și osteniți spun: frumusețea este o șoaptă delicată. Ea vorbește în spiritul nostru. Vocea ei se dăruiește tăcerilor noastre ca o lumină slabă ce tremură de teama umbrei. Iar cei neliniștiți spun așa: am auzit-o strigând printre munți și cu strigătele ei au venit și bocănitul copitelor, fâlfâitul aripilor și răgetele leilor. Noaptea, străjerii cetății spun: frumusețea se va ridica odată cu zorile de la răsărit. La amiază muncitorii și călătorii spun: am văzut-o aplecându-se asupra pământului prin ferestrele apusului. În timpul iernii, cei înzăpeziți spun așa: ea va veni odată cu primăvara plutind peste dealuri. Iar în focurile verii, secerătorii zic așa:
Am văzut-o dansând cu frunzele toamnei și am zărit un mic vârtej de zăpadă în părul ei. Toate aceste lucruri le-ați spus despre frumusețe, însă în realitate nu ați vorbit despre ea, ci despre nevoile voastre nesatisfăcute, pe când frumusețea nu este o nevoie, ci ea este un extaz. Nu este o gură însetată, nici o mână goală întinsă pentru a cere, ci mai degrabă o inimă înflăcărată și un suflet încântat. Nu este imaginea pe care o vrei să o vezi, nici cântecul pe care vrei să-l auzi, ci mai degrabă imaginea pe care o vezi cu ochii închiși și melodia pe care o auzi cu urechile astupate. Nu este seva ce curge pe sub scoarța brăzdată a copacului, nici aripa atașată de oghiară, ci mai degrabă grădina mereu înflorită și ceata de îngeri zburând necontenit. Frumusețea este viața dezvăluindu-și chipul sfânt, iar voi sunteți viața și voi sunteți și vălul. Frumusețea este, spune Khalil Gibran, eternitatea privindu-se în oglindă. Iar noi suntem eternitatea și oglinda. Dragii mei, frumusețea are o strânsă legătură cu veșnicia. Binele e frumos, iar prin facerea de bine ne câștigăm veșnicia. Frumusețea nu-i decât făgăduința fericirii, spunea Baudelaire. De asemenea, Dostoevski afirma că frumusețea va salva lumea. Acest cuvânt a produs multă uimire, a produs multă emoție, precum și enumerate comentarii și discuții. Pentru tânărul creștin, lucrurile sunt clare. Frumusețea are un caracter personal. Este unul dintre numele persoanei Hristos. Lumea se găsește pe drumul dintre două frumusețe absolute, cea a raiului pierdut și cea a împărăției lui Dumnezeu, a celor mântuiți prin frumusețe. Un drum, dacă vreți, pe care îl parcurgem și la fiecare liturghie, este, de fapt, acel drum de la frumosul prunc Emanuel zugrăvit în potir, la proscomidiar, acea zonă unde preotul pregătește pâinea și vinul pentru prefacere, până la frumusețea lui Hristos răstignit și înviat din potirul de pe masa Sfântului Altar. Pe tot acest drum, tânărul este chemat frumos să practice frumosul. Așadar, gândul și menirea pe care o aveți dumneavoastră tinerii, dar și noi cei care nu mai suntem probabil atât de tineri, este să fim frumoși în toate. Și aș încheia cu o scurtă povestire pe care am auzit-o cu ceva de vreme în urmă și care face referire la consecvență și la frumusețe. Era un om care, la un moment dat, și-a luat o cutie de lemn și a mers în piața unui oraș. Orașul era cel în care, cu siguranță, stătea. Și în fiecare dimineață se urca pe acea cutie și începea să vorbească. Și omul vorbea foarte frumos. Au început să se adune oameni, să-l asculte. Iar în câteva săptămâni erau sute, poate chiar mii de oameni care veneau să-i audă frumosul cuvânt. Dar cu timpul, oamenii au început să se rărească și numărul să scadă a celor care veneau să-l asculte pe acest om. Și atât de mult a scăzut numărul acelor oameni încât, la un moment dat, omul a rămas să vorbească de unul singur. Într-una din zile, un trecător, care cu siguranță l-ascultase, s-a oprit și a spus: nu te supăra, tu ai vorbit frumos și ai avut un mesaj extraordinar. Oamenii te-au ascultat, dar s-au săturat de tine. Pentru cine mai vorbești sau de ce mai vorbești? Și atunci acel om a zis într-adevăr că așa este. Îl întreabă acel om: tu nu vezi că prin cuvântul tău n-ai schimbat pe nimeni? Și el îi răspunde foarte sincer: așa este. Poate că n-am schimbat pe nimeni. Și atunci de ce mai vorbești? Pentru ca ei să nu mă schimbe pe mine. Deci până la urmă, gândul acesta ar trebui să ne fie: să fim constanți, să fim consecvenți
perseverenți și chiar dacă am spune noi trendurile sau tendințele sau Duhul acestei lumi vine asemenea unui tăvăluc peste noi, noi totuși să rămânem în această credință, în această slujire a frumosului, ca să nu ne schimbe pe noi lumea, ci ca noi să schimbăm această lume.